Cănaro! Sunt aici, hoașcă bătrână. Nu vorbi așa cu mine! Și fă curat în casă, curvă! Trezirea, fă! Hai că vine prințul! Scoală-ți curul de acolo, fă! Anastasia! Trezirea! Hai, fă sus, n-auzi! De ce? Pentru că prințul caută o prințesă și vreau să fie una dintre voi două! Prințesă? Exact, iubita! Acum haideți să căutăm ceva provocător să câștigați inima prințului! Peste tot se vorbește despre fata aia cu rochii albastre la bal care arăta ca cenușăreasa! Chiar arăta ca ea. Am spus eu că puteți să vorbiți! Prințul! Bravo, fă proastă, mi-ai spart cenicul preferat! Acum dăm banii pe el! Asta-i, n-ai! O să te bag mai târziu cu carasul peste fălci! Iar voi două dați-vă jos din pat! Mamă, vă bag cap în cap nesimțitoră care sunteți! Atenție la mine! Asta e unica noastră șansă să intrăm în palatul ăla și să scăpăm din casa asta urâtă și să deveniți prințese! Altfel vă bat! Ia stai! Nu sta te uiți la noi, fă! Da, fă și tu ceva, pradu! Nu! Ce? Sunt liberă. Nu mai trebuie să fac ce-mi cereți voi. O să fiu cu prințul. Ca aseară. Mama, ai auzit asta? A fost cu prințul. Hai să o batem acum! Calmați-vă! Să mă fut în nasul lor. O să scap din cocioaba asta. O să stau cu prințul în castel. La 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 la. Hai lasă-mă să te ating, ting, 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 ting. Inima să ți-o aprind, prind. Oh, ce-i cu coșul ăsta aici? Aoleu, să mă fut în el. Ignoră-mă! Oh! Pafă! Fă-i facă proastă, dă-mi drune, simțită care ești. De ce? Chiar prințul! Amaran! Dă-te, fă! Dă și mie! Nu fiți ciudate! Bună ziua! Bună dimineața! Hai să terminăm asta mai repede. Deci mai pe scurt, cine cape în pantoful ăla o să-l primească pe prinț. Oh, ăla e pantoful meu! Ba nu, e pantoful cenușăreasa. Cine e cenușăreasa? Eu sunt cenușăreasa. Hoașca a încercat să mă închidă, dar n-a închis bine ușa. E proastă rău, baba. Ia uite ce picioare, aș putea să le privesc toată ziua. Nu te uita la picioarele, uite-te la picioarele mele! Dă-te, fă de aici, babă proastă, fosilă mergătoare! Bună, iubita, hai să încercăm pantoful ăla. Hai, stai jos acolo, drăguța mea. Hai, stai, așa. Hai, pantoful! Pardon! Nu, e regulă, l-am pe celălalt, vezi? Ușor. Avem prințesa! Oh, stai! Oh my god! Thank you, sugar daddy! Oleo, Doamne, m-am îmbogățit, pa! Nici măcar nu știu numele, pa! Cu limba.